Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Survival Games. În acest episod avem un invitat special pe Silviu. Salut! Și vom face tot ce putem ca să câștigăm. Și dacă nu câștigăm, asta este. Am mai încercat de 2 ori să filmăm, doar că n-am reușit. Ne băteau aia într-una. Am un split de iron pentru tine, dacă vrei. Da, am de piele. Da, uite, de unde ești? Stai aici. Dacă mă vezi, vină după mine. Nu te văd. Spatele tău. Unde? Cu ce split de Ah! Ia. Deci. Unde? Așa și... Nu mi dă. Gata. Ce să vă mai spunem, mâine este luni. Și școală! Da, sunt foarte încântat, știi? Ai muria sau ce? Da, aș muri, sincer. Am o mașină. Da, să nu vă mirați dacă auziți. Mașini. Da. Asta ești tu? Am și un chest play de chain. Mamă, am crezut că e altcineva și vrea să mă omoare. Da, erai de fapt. Am o să video. M-am speriat. Ia. Vină pe mine, dacă... Nu știu. Uite, diamante, vino. Unde? Diamante! 4 diamante, uite, diamante. Doar că nu avem cum să le luăm. Partea proastă. Au. Te-a tocat cineva? Cred că ai dat un mine din greșeală. Da, ai dat din greșeală mine. Bă, dar nu pot să mă întorc. Știu, e un bug. Nu poți să mă doar tu. Pe serverul ăsta sunt foarte multe buguri. Da, chiar. Hai să vorbim despre asta. Da, ne-am hotărât și o să vorbim despre buguri. Da, deci în fiecare, dacă nu v-ați prins, în fiecare episod vorbim despre câte o chestie și în Alianța și pe Survival Games. Alegem un subiect și vorbim despre el. Da. Mă duc. Bine scriu un... Am găsit un chest. Ce-i? Ce să vorbești în joc? Ce-i el? Păi să nu vină ăștia. Păi să știi că nu te aud. Nu, cum să te audă? Am 2 butuși de piele, vino să-ți dau și ție unul. Am. De piele. Da, de iron. De iron? Deci mic. Unde-i, mă? Deci mic, este cercetor. Cine intră? Asta ești tu? Vorbim încet, că dau în tine. Păi mișcă-te. Păi eu... Ai un Mare bot. lucru. Ia. Ai mâncare? Ca să știu. Nu. Ok, ia. Ia hunger, 3 hunger. Ia cartofi. Cartofii. Yeah. Mulțumesc pentru botoși. Ești drăguț. Silviu. Și să spuneți cum este calitatea, dacă se aude bine sau ceva. Gugu gaga. Te mai prostii mine. Nu-mi place să mă prostesc. Păi, se vede. Sunt drăguț. Și când se vor face 4 minute, cred că vom pune pauză. Ce? Mă vezi? Hai să batem pe ăla cu topor de stat. Nu te văd. N-ai Eu cum. topul de iron. Bă, nu o să vede. Aur. Deci, mă. Păi parcă aveai... Ia toporul de piatră, că e mai bun. Dă mai mult damage. Serios? Bine. Am găsit un chest gol. Bă, nu te văd. Vino înapoi unde erai aici. Că vreau să-mi pe unul, vreau să mă duc să bat, dar nu contează. Ok, și pantaloni. când sunt 4 minute voi N-am pune pauză pantaloni. pentru că nu prea am memorie și da. Uite, mă, aici. Uite aici un topor de iron. Topor de nu? Da, l-am luat. Nu, eu am. Un diamant! Yay! Am și eu bețe. Mai Vrei am niște o bună. pantaloni de aur? Nu, că am de ce. Ești undeva la o casă sau ceva? Da, lângă o casă. Te văd, gata, știu. Și eu te văd. Mă sperii. Tu ești ăsta? Ok, punem pauză, fraților. Nu și. Hai pe el, repede. Ai, nu! Ai! Am bătut. Scuze. Stop, Greșeală. pune pauză. Stop. Bun. Bun, fraților, am revenit Și și numai doi iarăși. facem un PvP în 3, 2, 1 1 și... Iar mă bate. Eu fug ca un... Ne jucăm cu prinzele. Au. Știu, dau knockback. Ce cu knockback-ul ăla? Nu Dai știu. prea mult knockback, pe bune acum. Deci Și nici am în dat episodul un trecut mi-ai dat un Nu mai putea atât dacă ne iau o grămadă din episod. Mai am jumătate din Bă, nu mai putea atâta.
Păi dacă n-am viață, ce vrei să fac? Păi... Cam după acest episod, cred că v-a plăcut. Și nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe și noi desigur ne vedem data viitoare. Pa, pa!